Emisiune prezentată de Pastel Ceramica, design radar iluminat arhitectural, Inovo, mobilier premium, Row Collection by Piatra Online. Poți să transformi complet un spațiu prin simpla apăsare a unui buton. Lumina definește modul în care percepem și apreciem fiecare element dintr-o casă, de la culoare, textură și până la formă. Nici o altă componentă a designului de interior nu are un impact la fel de radical asupra modului în care ne simțim și percepem spațiul. Bună dimineața și bine v-am regăsit la o nouă ediție Casa Magazin. Eu sunt Victor Grosu și vă invit alături de mine în următoarele 30 de minute, dar mai întâi să vedem care sunt subiectele de astăzi. Astăzi la Casa Magazin, provocările renovării apartamentelor din clădirile istorice. Designul corpurilor de iluminat, Oana Bover. Tehnologie verde, bateriile solare. Interviu, Johnny Chu și designul trenurilor din Taiwan. De la piese sculpturale de excepție, la iluminat inteligent și fitting-uri pe comandă, sunt doar câteva dintre tendințele de iluminat din acest an. Și în acest segment se poartă formele inspirate din natură și transpuse în obiecte sustenabile. Atunci când intri într-o cameră finisată, cu lumină prietenoasă și primitoare, te vei simți imediat în largul tău. Intră în aceeași cameră cu iluminare insuficientă sau puternică și starea ta de spirit se va schimba complet. În prezent, producția corpurilor de iluminat implică multă cercetare, tehnologie, dar și inovație. Poate cea mai inovantă propunere din acest sector sunt corpurile de iluminat multifuncționale, iar propunerea vine de la un designer spaniol consacrat. We are introducing new types of products. For example, we are lamp light manufacturers, but it's true that we also want to include different pieces, such as furniture pieces. And for example, this year we have a new proposal, such as a table, which is also, at the same time, it's a table and also a lamp. We also have one product, which is Roda, and it is a circle made in ribbon. And we have an accessory, which is a mirror that can be placed inside the circle. And it's also a new product, no? Something very different from what we have been doing since now. Oana Bover este unul dintre cei mai cunoscuți designeri contemporani de corpuri de iluminat, care pune accent pe sustenabilitate, cultura materială și istorie, dar și pe metodele de producție artizanală combinate cu tehnologii avansate. Toate aceste elemente au ca rezultat obiecte flexibile și modulare care pot fi transformate ușor. In general, Bover has a very Mediterranean style, and so this is why we include all these materials that are that reminds the nature. So some of our products are done in an artisanal way. For example, most of our outdoor collections and handmade, and also we work with the ribbon shade, and all these products are handmade, and this is one of the qualities and the characteristic of our products and our brand. Cele mai recente colecții ale studioului demonstrează modul în care designul biofilic poate funcționa alături de inovațiile tehnologice. Lămpile sunt creații contemporane care oferă soluții de iluminat inovatoare și clasice în același timp. Sunt un punct de întâlnire între funcționalitate și estetică, dar care răspunde nevoilor diferite atât în interior cât și în exterior. Our products, we can say that they are sustainable. They have a really long life. We can always fix them. We give to our clients a maintenance. And also we can tell you that the quality of the lights is very good, and they last 25,000 hours. Flexibilitatea este un avantaj major al designului de iluminat, odată cu progresele din ce în ce mai mari în tehnologie. Astfel, scopul studioului este să creeze noi experiențe prin intermediul obiectelor sale de iluminat, iar fiecare produs este customizabil.
Care sunt provocările pe care le întâmpină un proiect de amenajare a unui apartament aflat într-o clădire istorică? Până la ce punct se poate interveni asupra instalațiilor, finisajelor sau a tâmplăriei? Mergem la Arad acum pentru a afla răspunsul la aceste întrebări. Apartamentele în clădiri istorice sunt alternative tentante, mai ales din perspectiva poziționării centrale, dar și a suprafețelor generoase de care dispun. Cu toate acestea, amenajarea acestui tip de locuințe poate fi o provocare atât din perspectiva legislativă, dar și a investițiilor necesare pentru aducerea lor în contemporan. Un astfel de apartament aflat în centrul Aradului, într-o clădire monument istoric care datează din 1907, a fost total transformat și recompartimentat. Apartamentul este amplasat într-o zonă destul de centrală a Aradului, aproape de teatru, iar din partea de dormitor se vede Catedrala Catolică. La intrarea în apartament avem în partea dreaptă o cameră care a fost destinată unei camere de dressing, foarte amplă și foarte bine compartimentată pentru fiecare zonă în parte. În partea stângă avem o zonă de bibliotecă, iar cum înaintăm avem zona de living, iar în partea de dreaptă se află baia și bucătăria. Aș vrea să vă povestesc un pic despre renovarea acestui apartament. S-au făcut intervenții la nivel de pereți, acoperiș, tâmplărie, ridicat de înălțimi la același nivel la uși. Recondiționarea tâmplăriei vechi este făcută la o mare artă și păstrată feronăria veche, inclusiv roletele au fost păstrate cele originale. Apartamentul dispune de 5 camere, iar investiția a fost una semnificativă. O bună parte din buget a mers către restaurarea elementelor originale ale clădirii, dar și în recompartimentarea și schimbarea instalației electrice. Pereții interiori au fost decopertați până la cărămidă, iar unii au fost refăcuți din cauza că erau făcuți din prefabricate de beton și flambau și erau foarte subțiri și nu puteam să susțină nicio piesă de mobilier sau un tablou sau o operă de artă cum avem noi în spatele nostru. O să vorbim și despre asta. Iar partea de horn, pentru a putea face un șemineu cu focar deschis, a fost refăcut și tavane și cozi de nisip dintre grinzi și refăcut parchet și șapă. Avem încălzire în pardosea. Efectiv, s-au lucrat la toată structura apartamentului pentru a putea fi recondiționat corect. Da, suntem foarte mândri de renovarea acestui apartament, fiindcă pot să spun că a fost făcută aproape ca la carte, din toate punctele de vedere. S-au respectat finisajele să fie în ton cu ce era înainte și cu clădirea. Sunt tonuri neutre, elegante, care te fac să te simți bine. Iar înălțimea și amploarea genurilor ăsta de apartamente cumva te copleșesc. Amenajat într-un stil clasic contemporan, potrivit cu stilul arhitectural secesion al clădirii, apartamentul a fost mobilat custom și s-a păstrat feroneria și tâmplăria originală la interior. Mai mult, pentru a scoate în evidență istoria clădirii, au fost folosite finisaje premium, cum este parchetul de tip chevron, întrerupătoarele din alamă, dar și esențe nobile de lemn, cum este teiul pentru anumite corpuri de mobilier. Pe partea de mobilier am folosit piese custom. Putem să începem cu biroul, la care am folosit lemn de tei și structura este realizată cu panel de lemn plus metal. Biroul la fel are o rozetă la CNC care întrăgește ansamblul biroului și le dă personalitate. În partea de living a trebuit să ținem cont de aparatura muzicală, așa că piesele de mobilier au fost realizate să putem îngloba aparatura. Inițial, locuința nu era prevăzută decât cu o singură baie și pentru că apartamentul avea o suprafață mare, a fost necesară crearea unei alte băi. Astfel, vechea bucătărie a fost transformată în baie cu ajutorul finisajelor oferite de cel mai mare furnizor local, păstrându-se influențele clasice prezente în tot proiectul. Toate elementele din băi sunt puse în valoare datorită corpurilor de iluminat, atât principale cât și ambientale. La fel ca și în restul apartamentului, mobilierul este făcut pe comandă, realizat în funcție de doleanțele și necesitățile clientului. În baia mică, deși am vrut să păstrăm direcția apartamentului clasică, am folosit 3 tipuri de texturi, cum ar fi betonul, lemnul sau piatra naturală. În baia matrimonială am folosit elemente mai luxuriante. Pe partea de pereți, o ceramică care imită marmura, iar pe partea de pardosea am folosit același finisaj ca în restul apartamentului, adică parchet tip chevron, deși avem cadă. Dormitorul continuă în aceeași notă contemporană cu influențe clasice și, la fel ca și în living, a primit elemente prețioase care marchează istoria bogată, dar și nobilă a clădirii.
În dormitor, piesa principală este consola, unde regăsim elemente ca și piatră naturală și lemn masiv, elemente care se regăsesc și în băncuța din fața patului, care la fel este făcută la comandă, atât băncuța cât și patul. Este folosit același material textil atât pe banchetă cât și pe pat, iar noptierele sunt piese statement, unde am vrut să înlocuim noptiera clasică și să păstrăm aerul elegant al apartamentului. Sistemul de iluminat este o combinație de lumină ambientală și de accent și are atât rol funcțional cât și decorativ prin utilizarea candelabrelor statement. În bucătărie, designul vorbește în primul rând despre funcționalitate, astfel aici accentul a fost pus pe echipamente, făcând notă discordantă de restul apartamentului. Bucătăria, pot să spun că rupe ritmul apartamentului, deoarece s-a dorit ca această zonă să fie foarte tehnologizată și datorită electrocasnicelor am ajuns la rezultatul final de a fi o bucătărie atât elegantă, spațioasă, dar și funcțională. Proiectul de amenajare a presupus o atenție deosebită la detalii, în special la elementele originale ale clădirii, dar și la modul în care spațiul a fost adus în contemporan prin recompartimentare, dar și funcționalitate. Îmi place enorm să întâlnesc oameni talentați, care nu se lasă oricâte refuzuri ar întâmpina. Vă invit să urmăriți în continuare interviul pe care mi l-a acordat Johnny Chu, unul dintre cei mai cunoscuți designeri din Taiwan. Johnny Chu este un designer multipremiat din Taiwan, fondator JC Architecture și Out Scholarship. Este un exemplu de bună practică și o poveste inspirațională nu doar pentru segmentul de design interior, ci și pentru orice situație de viață. Please introduce yourself and tell us everybody about you and make us understand. Thank you, Victor. Well, first of all, thank you very much for inviting me. I come from Taiwan. It's a very long flight, 14 hours. And I think it's an incredible opportunity because, I mean, I'm the first time in Eastern Europe. But I think there's many parts of Eastern Europe that's very similar to where I originated. I think we have a similar kind of situation, similar client situations. You know, they want something very fast, but maybe they don't want to pay so much. Yes. And I think, I mean, everywhere, I think you always have challenges in your project. So I'm really happy to be here at the Romania and at speaking at the Share Forum because I want to express that no matter how hard the condition is, no matter how much challenges, you just keep pushing, you drive your concept forward, the client will really understand it and they will say, okay, let's do it together. Primul proiect realizat în Taiwan a fost o cafenea care în acest moment este cunoscută în toată lumea datorită designului. So the first project I do that changed my mind and their mind is the Happier Cafe. So Happier Cafe was the one project that boom changed me because the design project cost was 8.75 euros square meters. And we have 400 square meters. Actually, the client almost gave up when I showed her the design. She said, nobody can do this. Should I give up? At that time, I say no, I just have to keep going. And then in 12 days, we buy 12 rolls of paper, we put it up in the ceiling, we roll it into beds and chairs, and voila, 12 days, it became like a very big sensation. So I say to myself after the project, why there's so much attention? Maybe we found a language within ourselves, within Taiwan, about the production, about the speed. În 2022, după 2 ani de discuții îndelungate cu Administrația Națională a Căilor Ferate, Johnny Chu a reușit să incorporeze un design inovator în cadrul unui tren. A creat un restaurant pe șine cu bucătărie, baruri, lounge-uri care călătorește împrejurul insulei Taiwan. Can you explain a little bit about this project and also about the awards? Because we are talking about Taiwan Railway Administration. We are talking about government, about administrative thing, and about the train and the design in the train and all. Can you explain a little bit? So 2019, they designed a train that came out, which is very, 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 very ugly. And then, but when I saw it, I say to myself, I'm a designer. Maybe I can help them to change the train. A letter, open letter actually, and I sent it to all my friends.
and colleagues and hoping they are more higher than me and hoping they will connect to the director and say, hey, Johnny has an idea. And then 2 months after, nobody really talked to me. Everybody was saying, oh yeah, Johnny, great, you have a good idea. But nobody can connect me. But after 2 months and 15 days, I think, finally somebody saw the letter. Somebody says, oh, Johnny, okay, great. I know the director. Let me introduce you. I give you 2 weeks. Can you prepare the design in 2 weeks? While I presented to them, there was like 30 people in the room. Like these bureaucrats, and they have big meeting rooms. I don't even see the director, he's so far away. But I presented it, and then everybody's like, wow, it's amazing, so good. I love it. Let's do it. This train is in a particular special experience. It's so you a have special 1 day tour, you have 2-day tour, you have 5-day tours, and you get off, they take you to onsen, like hot spring, or they take you into the different villages, or they take you to beaches that nobody go to because only the train can go to. They also want to up the experience. Cruise before was just transportation, 1A to B. Just functionality, without any design. Now we bring in the island feeling. I hope you'll be inspired by Johnny's story. I hope you'll be inspired by this journey, and we will try to do something in our countries. Yeah. Thank you very much. And see you next time. Maybe I'll come to Taiwan to share with you the train and continue our journey. Setul vorbește despre energia verde, panouri fotovoltaice și cum putem face economie. Tocmai de aceea, în reportajul următor, descoperim o altă componentă esențială a acestor sisteme, acumulatori pentru stocarea energiei solare. Orice sistem solar fotovoltaic off-grid sau hibrid are nevoie de o baterie solară pentru a înmagazina surplusul de energie produs de panouri și a-l folosi mai apoi atunci când acestea nu produc curent sau au o eficiență mai scăzută. Pe lângă costurile ridicate, acumulatorii bazați pe litiu-ion au o durată de viață și capacitate de înmagazinare limitată. Tocmai de aceea, multe companii încearcă să dezvolte noi tehnologii care să ducă la crearea unor acumulatori mai performanți. Astfel, a apărut tehnologia bateriilor semisolide pe care un startup din China a lansat-o de curând pe piață. First of all, I would like to introduce about the battery technology because that's what really matters about capacity. So it's the only one and the first one to introduce semi-solid state battery technology, which is the most advanced battery technology. With this technology, not only is it more safe compared to all the other batteries out there, but also it gives a very great capacity. Bateriile semisolide se laudă cu o densitate de energie mai mare și o rezistență crescută la deteriorare față de bateriile litiu-ion, oferind caselor și mai multă capacitate de stocare de energie și o siguranță sporită. Acestea optimizează drastic performanța și devin mult mai rentabile. Over here you see with the unit, each unit can support 6.4 kilowatt hour. So with the whole system, meaning that our smart panel could integrate 2 units and each unit could carry out 4 batteries. So together you actually have 10 units. That means our system could actually have expandable versions from 6.4 kilowatt hour all the way up to 64 kilowatt hour. For our consumers, it really means, like, let's say if there's outage, right, or if there's emergencies, what we can do is really support you for a week. So this is really like a backup, home backup, best solutions for most of our users, because right now we know with the lack of the energy, and also a lot of problems, and also the electricity bill. That's actually another, headache right now, right? So with our system, what we also can do is that you could actually, use this power up at the peak hours, and then you recharge this when it's at the lower cost, right? So in that case, could really save a lot of money as well. Alegerea bateriei solare potrivite pornește de la analiza și verificarea a 2 indicatori importanți: capacitatea de stocare exprimată în kWh și puterea bateriei. O decizie corectă se va vedea și în eficiența instalației solare și costul redus al facturilor. Pe piață există deja sisteme portabile de producție și acumulare de energie, dar cu o capacitate de stocare redusă. Putem să ne producem energia chiar și în timpul vacanței, călătorind, având un rucsac sau un cort. Putem să avem un sistem portabil de producere de energie, adică un panou flexibil pe care atașăm un sistem de stocare, aici avem o baterie și conectăm orice fel de consumator la 12 V
putem să încărcăm telefon, laptop sau orice alt dispozitiv pe care le avem alături de noi, producând energia to go. Eficientizarea consumului de energie electrică este dată nu numai de modul de producție și stocare, dar și de automatizările sistemului și de felul în care îl utilizăm. Everything you see in here, including the light controls, the kitchen hardware, the dishwasher, the washing machine with the included dryer and the oven, it's all connected, it's all smart, and it should kind of make life easier, should kind of like make life more sustainable. So everything is here to save energy and to you know kind of take away a lot of steps in your daily life that kind of make life hard. Termenul de smart home nu presupune doar sisteme moderne și performante, ci și o interconectare a acestora, o capacitate de a răspunde în mod integrat și flexibil a datelor și comenzilor. For example, if you have the light controls and you get home, you just press nach Hause kommen for coming home, and if you come home, you see the lights turn on, the alarm system turns off. We have outside cameras that turn off once you get home, and once you leave the house again, for example, you press Haus verlassen. All the lights turn off, the alarm system is ready, and once someone should break into your house or something, it would get alarm, you would get notified on your personal device wherever you are in the world. We have solar panels on top, it's from Axitec. We also have a big power bank here. We have a 1.6 kilowatt peaks on our roof and a power bank with 10.3 kilowatt hours. O casă inteligentă integrează tehnologii de ultimă generație pentru a spori confortul, a monitoriza buna funcționare a echipamentelor integrate și a reduce costurile. Acestea au fost subiectele de astăzi. Nu ratați edițiile viitoare, când revenim cu multe subiecte exclusive de la cei mai celebri designeri internaționali, dar și cu prezentări inedite de design. Vă mulțumesc că ați fost alături de mine și vă invit să urmăriți platformele de social media și site-ul casamagazin.ro. Pe mine mă găsiți pe conturile de social media Victor Grosu și pe vlog, pe YouTube, unde urc periodic un video nou despre design interior. Follow and subscribe! Emisiune prezentată de Pastel Ceramica, Design Radar iluminat arhitectural, Inovo, mobilier premium, Row Collection by Piatra Online,